Ups. Bye, bitch. Voi pune pauză până găsesc ceva. O să vă arăt cel mai mișto grabbing hook. Ia uitați-vă. Ce e asta? LOL. Și nu se găsește în chesturi, în cave sau ăsta, nu. Se găsește la un NPC. O să mă înțeleg. Sper că se aude mai bine. What the fuck? Bun. Am încercat și eu. Deci că suntem în Minecraft. La mine time set night. Ce fac asta s-a îndoit? What the fuck? Ce vrem să-i... Asta mă culc. Ia niște TNT-uri. Nu-l țin nicio. Ia așa am uitat să mă culc. Ce dracu am? Dar... Asta e spawnul și wizard-ul. Dacă vreți să bateți destroyer-ul, dar nu reușiți, metoda mea este cea mai bună. Să-mi bat piciorul meu de ceală și de tot. Hei, un iepure, he, lol. Ce mă? Mi s-a spawnat și piratul. Da, am bătut și pirații ăia. Tu e în gură. I-am bătut în câteva secunde. Tu le morți în gât. Ia să se bată cu mine, ia auzi, mă. Cred că am pus prea sus să fac. O să-mi dea damage și nu vreau. Fuck it. Ui. Fuck it.
Am devenit. Nu pot să spuneze. Du-ți la mătii. S-a spănat. Unde vine? Aici. Să-mi bag pula. Da, asta e cea mai bună metodă, dar am murit din cauza la pula aia de dinamită. Să-mi bag pula aia de dinamită și de tot. De ce dracu de 1000 de meci? Tu să lasă mătii. Easy peasy îl batem. Ăsta cât... Iar pe cum vedeți l-am bătut. Ce să mai zic? Și uite și sufletele. 35, lol. Da. Easy peasy. Ia totuși câte viață are ăsta. Mamă, câte viață are cu ei.
Gata, mi-a văzut pe ăsta, destruie tropii, dar nu mi-l dă. Ba, până am răcit rău de toată. Să vedem ce putem să craftăm și de el. Ăsta. Aceste embleme. Damage. Sunt nefolositoare. Uite, ăsta. Pickaxe. Căcatul ăsta. Eu mi-am făcut mini shark, mega shark-ul care este OP. Că, degeaba se numește mega shark. Până alți oameni au bătut în alte moduri, eu l-am bătut în alt mod. Nici de o poțiune, nici de nimic. Dar dacă vreți voi să-l bateți mai repede, dar cel mai rapid mod este să-l bați cu dinamită. Dinamită. Hai să batem și wall of flash. Să vedeți cât de easy peasy o să-l bat. Îmi pare rău că nu mai am postat, dacă cu școala pulii măsii. Da, am uitat să vă zic că am scăpat și de corupție, în sfârșit. Am cât lag. Puteți să scrieți, vă rog frumos, în comentarii cum să scap de lagul ăsta, că mă enervează rău. Când pula? Când dracu s-a făcut, mă, 14 minute? Voi pune pauză. Iliac nou. Mă, cât de mici dă. Pauză. Am ajuns. Bă, coaie. M-aș fi un pizda, mătii. Băi, vede pula mea cât damage dă. Cine e ăsta, bă? Mega Satana. Pune pauză până îl bat. Bun, vom bate wall of flash. Cum îi scade viața? Oh my god. Ce vine să bagă, bă, ai băgat Red Bull în tine, bă! Știi că nu e bine să bagi Red Bull în tine? Tu ceapa mătii. Domne, cât de viteză băgă și ăla. A băgat Red Bull în el. Și lăgăm pe terare.